Cursul, deci ultime două piese, care chiar acum sunt foarte, foarte calde. Nu refuză nicio colaborare, atât timp cât simte că poate să îndeplinească rugămintea artistului. Viorica ne spune că nu ar fi împotrivă să scrie texte și pentru interpreții din străinătate, chiar dacă în prezent nu a primit o asemenea ofertă. Fiecare interpret își are o anumită dicție. Deci sunt interpreți care anumite cuvinte nu le pot pronunța. Și atunci eu trebuie să fiu la curent și să știu că pentru o anumită interpret cuvântul frumos nu va fi niciodată cantabil, pentru că această consoană sonoră F pentru el este mortal la pronunțare, pe când pentru altul este nemaipomenit. În cea din urmă publicația sa, numită Cheia, Viorica a descris prin poezie viața, sentimentele, relațiile care pot descrie trăirile oricui și nu obligatoriu ale sale. Jocul cu cuvintele tot timpul este un lucru plăcut, adică să spun că am făcut și nu mi-a plăcut, atunci nu fac deloc. Adică ceva a fost plăcut pentru că am văzut că mi-a reușit să îmbrac, deci, într-o melodie, niște cuvinte pe care oamenii le-au acceptat așa cum sunt și mi-au zis că este fain, că este frumos, că este simpatic și eu am rămas mulțumită la rândul meu. Despre temele preferate, textiera spune că nu are un anume, dar de cele mai multe ori scrie despre dragoste. Nu știu de ce mă cataloghează toți că mie merge subiectul de dragoste. Eu scriu de dragoste pentru că dragostea poți să o trăiești în atâtea mii de feluri. Și niciodată n-am găsit un stop la acest subiect. El tot naște și naște și dragostea poate fi trăită atât, să spunem, dintr-un unghi mai trist, cât și dintr-un unghi mai fericit. Compune texte și pentru fiul său. Îi place foarte mult să citească și ori de câte ori are posibilitatea, se refugiază în lectură. Are multe planuri de viitor, printre care să publice un roman. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că am un soare în casa asta și este feciorul meu Vasile, dar lui știe, îmi pare rău că n-am scris pentru el mai multe, pentru că de când a plecat în clasa 1 la liceu Prometeu, a venit o profesoară care preda acolo obiectul muzica și a zis că vrea să cânte un cântec pentru școală la început de acel an, care va răsuna de pe scenă, special pentru copiii care merg în clasa 1. Și eu zic, Doamne, ce noroc, Dumnezeu mi-a venit și am scris cântecul Școală Dragă. Și acest cântec atât de tare m-a marcat că a fost dedicat nu numai acelui an și acelui început de școală pentru liceu Prometeu, dar și pentru faptul că băiatul meu pentru prima dată mergea la școală. Noi venim în lumea asta pentru a ne ispăși niște pedepse, ori a ne corecta niște greșeli din alte vieți. Și fiind marcată de tot ceea ce am studiat și am citit, chiar și am scris și câteva versuri în acest sens și una este: venim în astă lume ca la piață. Venim în astă lume ca la piață, să ne îmbrăcăm în suflete mai noi, ne căutăm pe chipuri ca prin ceață, ce-a mai rămas din alte lumi în noi. Venim cu mame, cum se naște luna, din dorul de ispită dor furat, și evele se nasc ca întotdeauna, tot din același dor neamânat. Copilărim de atâtea ori în veacuri, de parcă n-am îmbătrânit deloc, mai așteptăm și azi un sac cu daruri și nici nu știm că am avut noroc. Ruxanda Calistru a debutat pentru prima oară pe scenele naționale. Visul ei era însă să ajungă un star recunoscut la nivel internațional. Dacă a reușit tânăra moldoveancă să-și realizeze visul, aflați din reportajul următor. După aproape un an și jumătate, Ruxanda Calistru a revenit din Statele Unite. După absolvirea Academiei de Arte, tânăra a primit invitația de a profesa dansul în cadrul unui studio de dansuri din statul Florida.
Scopul său primordial a devenit să ajungă pe platourile de filmare alături de starurile americane. Primii pași în lumea artei i-a făcut anume în muzică, participând la concursurile Două inimi gemene, Steaua Chișinăului și multe altele. Am încercat să intru în finala națională a Eurovisionului. Chiar înainte să plec, cu piesa care am făcut-o, ultima piesă înainte să plec, am depus cerere pentru finala, adică pentru selecția din România a Eurovisionului. Nu am trecut-o, din păcate, dar sunt sigură dacă aș fi mai insistentă pe parcursul anilor, ar fi un rezultat. A început să studieze pianul de la vârsta de 6 ani. Face dans sportiv la nivel avansat, iar în prezent participă la diverse concursuri muzicale organizate în Statele Unite ale Americii. Întâmpină greutăți, însă Ruxanda spune că performanțele pe care le-a obținut în Statele Unite ar fi fost mult mai greu de obținut aici, în Moldova. În comparație cu Moldova, mai sunt show-uri în care ai posibilitatea să te manifesti și în același timp să îți câștigi pâinea. Evident, pentru că țara este mai mare, sunt mai multe propuneri, într-un fel, și persoane de care ar avea nevoie de tine. Talentul este doar un procent și restul este doar muncă. Muncă foarte asiduă. Aventura moldovence în Statele Unite ale Americii a început ca o provocare curată. În scurt timp însă, a urcat pe scenă pentru a încânta publicul prin mișcările latino alături de partenerul său de dans. Am fost la festivalul din Miami pentru cântăreți, festivalul internațional din Miami. Și acolo am făcut cunoștință cu cineva care m-a invitat eventual la un studio de dans să activez mai târziu. Și deja am plecat la studioul ăsta de dans, am început să predau dansul ca să-mi câștig cumva pâinea. Tot acolo, pe parcurs, am găsit partenerul meu nou de dans și am început să facem show-uri. Aflată pentru prima dată într-o țară străină, Ruxanda repede s-a acomodat condițiilor de acolo. Muncește mult și recunoaște că de multe ori este privită ca o rivală. Ei sunt foarte individualiști, sunt foarte închiși, pot să spun, majoritatea, nu toți, dar ceea ce privește ca profesie, m-am simțit bine, pentru că ei, imediat ce am ajuns și m-au testat în capacitățile mele, au fost mulțumiți. Cu toate că muzica pop este una dintre cele mai controversate genuri de muzică, tânăra crede că are mai multe șanse să se lanseze pe piața muzicală, anume cu acest gen de muzică. Muzica asta comercială, adică nu pur comercială, care are și ceva mai interesant, mai melodic. Nu este chiar așa de cum, limitată și rea pentru public. Are ceva în ea dacă atrage atâta lume. My heart pounds like a drop of a rain. Every time you come my way, thrill is the feeling I taste. Every time when I close my eyes, you're the dream I cry. And an outlook comes by. În viitorul apropiat, moldoveanca planifică să lanseze un album, concomitent muncind și la alte proiecte. Muzica care am adus-o de aici, piesele câteva care le aveam, erau în engleză deja.
Dar, evident, eu am accent și deodată mă depistau. Spuneau că ai accent și poate ar trebui să mai lucrez la limba engleză ca să pară mai, să sune mai americană. Dar cineva chiar din producători îmi spunea, nu ar fi cazul, pentru că tu, într-un fel, prin asta îți arăți originalitatea ta, individualismul tău ca interpretă. Adică poate fi ca un, nu știu, să folosesc ca un avantaj al meu. Una dintre cele mai semnificative realizări ale sale este un videoclip în care s-a filmat în calitate de dansatoare, dar a și făcut back vocal. Am fost angajată într-un videoclip să fac coreografie, totodată am fost și personajul principal despre care se cântă, Donia, așa este numele fetei. Videoclipul a fost realizat de un producător de origine musulmană. Adică acolo sunt elemente arabe, muzică, dar această muzică a lor națională este în amestec cu reggae, este acolo o parte și este groove-ul ăsta, muzicii este de fapt dansant. E ceva contemporan, ceva nou și neobișnuit. Ruxanda se află în fața unei alegeri greu de făcut. Pe balanță se plasează viitorul plin de posibilități din America și dorul de casă. Tânăra este tentată însă de prima variantă. Este greu să spun da, pentru că acolo sunt foarte multe posibilități în comparație cum este aici pentru cântăreți. Sigur că simt lipsa părinților, prietenii și situația spirituală. Deci lumea este atât de spirituală și atât de, pot să spun, altruistă chiar în societatea noastră. Mulți spun că de aici, chiar din Moldova, că nu e bine, că lumea este așa de rea. Acolo sunt mult mai reci. Și dacă cineva ar trăi acolo, ar locui măcar pentru un an, iar înțelege diferența. De 9 ani, părinții, împreună cu sora mai mică, sunt plecați la muncă în Italia. Astfel, bradul de Crăciun nu a fost împodobit în casa părintească de mulți ani. Nici anul acesta, Ruxanda nu va întâmpina Crăciunul și Revelionul în familie. Acum toți vor să mă vadă, dar fac imposibilul și nu dorm. Dorm foarte puțin ca să reușesc să fac multe lucruri. Dar mă simt foarte bine. Adică am venit aici și eu parcă mă reîncarc cu prietenii și cu situația de aici. Adică cu lumea care mă văd. Ei sunt mândri de mine, mă susțin. Și acolo sunt câțiva prieteni care mă susțin, dar cum se spune, că acasă nu este nicăieri. Ruxanda este sigură că într-o bună zi va ajunge recunoscută pe plan internațional. Și de ce nu cu timpul să-mi creez propria mea companie de producție pentru artiști, pentru că văzând cât e de greu să te realizezi, aș vrea pe viitor, când deja voi avea un nume, sigur, să încerc să ajut tinerele talente așa cum fac mulți de acolo cu mine și cu alții. De sărbători totul este posibil, așa că dacă nu ți-a reușit ceea ce ți-ai pus în plan, nu ezita să o mai faci odată. Acestea au fost poveștile ediției de astăzi. Cunoaște noi personaje și povești de viață deosebite în fiecare săptămână. Până la următoarea noastră întâlnire, aștept sugestiile și impresii.